Tomorrow is built today? Mâine este construit astăzi? Yes, it is true. Da, este adevărat. Somewhere. A kind of tomorrow. Undeva, un fel de mâine, Starts to be built today. începe să fie construit astăzi. What has started, around today. Ce a început în jurul zilei de azi? In. The National College. În Colegiul Național. Mihai Viteazul, Ploiești, PH.ro. Tomorrow. Mâine. Will be a reality. Va fi o realitate. In every high school. În fiecare liceu. In the world. În lume. By using. Folosind. Kotlin. Kotlin. And. Și. Android Studio. Android Studio.